Cârtițele sunt un dăunător care ne afectează pe noi grădinarii, fiindcă ne distrug diferite culturi de legume. Sunt în grădină și am observat în diferite aree ale grădinii mușuroaie de cârtiță care chiar mă supără. Și am zis că cu această ocazie, de ce să nu fac și un video în care să prezint care este metoda pe care o folosesc eu pentru a scăpa de aceste cârtițe. Te putea întreba, dar de ce vin cârtițele la mine în grădină? De ce îmi fac așa un dezastru în grădină? Păi, efectiv, ele nu vor să-ți creeze un dezastru în grădină, ci vor să se hrănească și dieta lor constă în 90% din râme. Deci dieta lor este formată în 90% din râme. Și tu, bineînțeles, că fiind un grădinar responsabil care vrei recolte bogate, îți mai fertilizezi grădina cu diferite tipuri de gunoi de graj sau cu compost. Așa că, bineînțeles că și râmele vin și se hrănesc cu aceste îngrășăminte naturale și în urma lor vin cârtițele. Dacă ai o grămadă de compost, cum am eu, și o să vă arăt imediat, o să vedeți că în jurul grămăzii de compost, de obicei ar trebui să fie mai multe mușuroaie de cârtiță, pentru că sunt mult mai multe râme unde este compost. Vedeți că aici avem o zonă de o grămadă de compost formată din gunoi de pasăre și resturi vegetale din grădină, plus resturi de bucătărie. Și chiar lângă aici am săpat acum, pentru a demonstra ceea ce fac eu cu cârtițele, un mușuroi de cârtiță și o să vă demonstrez cum puteți să tratați dumneavoastră această problemă cu cârtițele imediat. În principiu, eu înainte să încep să filmez, am început să sap, să văd galeria, dar dumneavoastră probabil veți avea așa un mușuroi în zona asta de cârtiță și va trebui foarte gentil să luați mușuroiul așa cu mâna și să vedeți galeria sau tunelul cârtiței. În mod normal, din experiența mea, ar trebui să fie două tuneluri, deci unul prin care a săpat în sus cârtița și unul în care s-a dus în jos, deci ar trebui să fie două, dar nu e o regulă. Uitați, de exemplu, aici e numai tunelul în care a săpat, restul încă nu l-am găsit. Bine, probabil nici nu e un mușuroi nou, dar e de ajuns un singur tunel să fie, ca să putem să ne aplicăm metoda. Ok, vedeți, aici ăsta e tunelul prin care cârtița ba a urcat în sus, ba a coborât în jos, dar oricum nu contează, fiindcă toate tunelurile astea sunt conectate. Deci eu am luat de la Lidl o pungă din asta de șprot. E foarte ieftină, a fost 9 lei și e vreo 1 kilogram. Zic eu că e foarte ieftină în ideea în care alți repelenți de cârtiță pe bază de miros sunt mult mai scumpi. De exemplu, tatăl meu folosește în grădină ceva repelent de 40 de lei care îl folosește de 2 ori și gata. Dar eu folosesc acest tip de repelent, pește, mai exact șprot, și vin cu peștele și îl bag pe tunelul cârtiței. Așa, în felul ăsta. Bag. Vedeți, să intre chiar pe tunel, să nu fie așa la suprafață. Vedeți, tot bag în tunel. Așa. Cred că e de ajuns cât am băgat. Să-l împing mai bine. Așa. Și acum se poate acoperi. E important să se acopere, pentru ca să nu vină pisicile să vă fure peștele. Ok, și te-ai putea întreba cu ce ajută peștele. E bine, peștele, bineînțeles, el va putrezi cu timpul și va emana un miros foarte, foarte puternic pe care nu îl suportă cârtița. De fapt, cârtița nu prea suportă mirosuri puternice. De aceea, majoritatea soluțiilor pentru dăunătorul cârtițe sunt pe bază de miros. Și în comerț, dacă vă uitați, o să vedeți că majoritatea repelenților pentru cârtițe sunt pe bază de miros. Dar nu are rost să dai 40-50 de lei pe o sticlă de soluție pentru cârtițe, când poți da 9 lei, cum am dat eu, pe un kilogram de șprot de pește,
sau orice alt pește și să-l pui pe tunelul cârtiței în felul următor. Eu am folosit această metodă prima oară anul trecut, de-aia nu am prezentat-o până acum pe canal, fiindcă am folosit-o anul trecut și rezultatele au fost foarte bune, de aceea am zis ca să continui cu această metodă și să o prezint și pe canal. Vă recomand cu încredere să folosiți această metodă, neapărat să săpați mușuroiul, să găsiți tunelele și pe tunel să puneți peștele. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip. Dacă ți-a plăcut, dă-i un like. Dacă vrei și prietenii tăi să afle, dă-i o distribuire și abonează-te la canal pentru conținut de genul acesta. Mersi foarte mult, ne vedem data viitoare. Ciao!